Suntem Nicu și Diana și vă invităm alături de noi împreună cu Troaca 3.0 în turul Europei. Bună dimineața! Astăzi se fac 2 săptămâni exact de când am plecat. Suntem încă în fața hotelului național. Vrem să facem o verificare la ulei, la apă și să ne continuăm drumul. Începem cu apa. Deși nu ne-a făcut talent, e bine să verificăm. Apa este la nivel. Nu lipsește niciun pic, nu avem pierderi, nu avem scursuri, nu avem nimic. Capacul l-am închis bine. La ulei probabil va trebui să completăm ceva. Chiar nu. Ia uitați, este la maxim cum am completat alaltăieri. Cred că vreo 400 de ml am pus. Este exact la nivelul de trebuie. Deci am scos uleiul din portbagaj preventiv degeaba. Ne-am uitat la suporții de motor ce vă povesteam aseară. Țăcăne un suport de motor, dar nu este nicio problemă, cauciucurile sunt intacte, doar că sunt ceva aftermarket, probabil montat de fostul proprietar și nu sunt exact ceea ce trebuie. După ce vom încheia acest tur, vom înlocui cei 2 suporți de motor cu suporți originali, care nu ar trebui să facă probleme. Ne pregătim de mers la Cabo da Roca, cel mai vestic punct al continentului european. Să vedem cum pornește la prima cheie Troaca. Impecabil. Un pic de fum așa de pornire, dar nu în cantități exagerate. O oră și 5 minute 45 de kilometri ne arată cum ajunge cu întârziere. Probabil avem de traversat orașul, acum am uitat, și posibil să fie aglomerat, fiind capitală. Oceanul Atlantic. Până la Cabo da Roca încă vreo 30 de kilometri, vom merge doar pe lângă ocean. Pe cealaltă parte se află continentul nord-american. Suntem în cel mai vestic punct al Europei. Dacă chiar vrem să fim exact la Cabo da Roca, vom fi. Când am plecat în această excursie, sau cum să o numim, în această drumeție, nu credeam, sau credeam așa vag că vom ajunge până aici. Tot timpul făceam idei că se va defecta, că vom avea probleme pe parcurs, că vom rămâne în drum, că va veni acasă cu tracarețul. Dar iată că am ajuns și momentul în care, după peste 7000 de kilometri parcurși, să ajungem la Oceanul Atlantic, în capătul Portugaliei. Exact 2 săptămâni sunt astăzi de când am plecat. Și am un sentiment de mândrie, de bucurie că am reușit. Probabil până la Cabo da Roca vom vedea doar stațiuni turistice cu palmieri, hoteluri, restaurante, parcuri de distracții, tot ceea ce poate oferi mai bun un litoral. Parcurgem cei 30 ceva de kilometri către Cabo da Roca, tot pe malul oceanului, prin stațiuni turistice care surprind prin frumusețea lor
deși este multă zonă construită, există și foarte multe spații verzi. Asta am remarcat. Și pe partea dreapta noastră mergem paralel uite, deja pe stânga, calea ferată. Este oarecum la fel ca la litoralul Mării Negre, da? De la Constanța, Gigea Ecluză și tot așa către Mangalia, calea ferată pe malul mării, aici pe malul oceanului. Însă ce remarc, există acest drum cu două benzi pe sens, viteză maximă 50 de km/h, că sunt dintr-o stațiune în alta, dar nu este aglomerație, nu se stă. Sunt puține intersecții și câteva giratorii. La noi stai până când îți dai duhul, doar să înaintezi câțiva metri. Stațiuni făcute cu gust, elegant, frumos, fără compromisuri. Nu este țigăneala de la noi, de la malul mării, atât pot să remarc. Flori, verdeață, plaje amenajate cu bariere de beton, pentru că aici vorbim de ocean și atunci avem valuri foarte, foarte mari și maree și așa mai departe, dar sunt zone amenajate, plăcut din ce am văzut. Am văzut bărci cu motor, bărcuțe, hidrobiciclete, tot ce doriți. Ne uitați, de exemplu, acolo în stânga, am docate diverse vase marine, de hobby-uri, de ce doriți voi, orice se poate face aici și văd că în condiții foarte, foarte civilizate. Acum nu avem pretenții ca la noi în România să fie palmieri, avem altă climă, dar verdeață se poate pune, însă la noi s-a construit haotic pe fiecare metru pătrat de pământ și nu a mai rămas decât beton, mizerie și șec. Faceți voi diferența dintre ce vedeți în imagini și ce avem la noi. Și nu vorbim de ceva țară foarte bogată. Portugalia nu este o țară bogată. Salariile aici sunt oarecum asemănătoare cu cele de la noi. Condițiile de viață poate cu ceva mai bune, dar nu cred că cu mult mai bune. Însă văd că oamenii țin la ceea ce au. Cel puțin pe partea de litoral nu am ce să reproșez, dar chiar deloc. Case frumoase, vile. Drumul a urcat foarte mult în stâncă față de ocean, în distanță scurtă. Ar trebui să vedem oceanul de aici, cumva de sus, dacă ne va permite vegetația acest lucru. Mai avem 5 km până la Cabo da Roca, cel mai vestic punct geografic al Europei. Poate următorul drum îl facem spre cel mai estic, ce zici? Față se vede farul, acolo trebuie să fie Cabo da Roca. După 7000 ceva de kilometri parcurși plecând din nordul României, din Sighetul Marmației, traversând spre satul mare Oradea, Arad, Jimbolia, am traversat toată Serbia, parțial pe autostradă, pe drumuri naționale. De acolo am intrat în Muntenegru, am abordat trasee montane, am trecut în Albania, unde am mers pe SH20,
Ne-am întors în Muntenegru, iarăși trasee montane. De acolo am tot străbătut munți, văi, munți, până am ajuns în Alpi, pe Dolomiții, pe Stelvio. După aceea am trecut în Franța spre Mont Blanc. De la Mont Blanc am trecut mai departe, am traversat toată Franța spre Spania, iarăși trasee montane. Prin Spania am îndurat iadul pe pământ la 42-43 de grade plus. Am ajuns în Portugalia, în capătul lumii, cum se zicea pe vremuri, la Cabo da Roca, în Portugalia, în cel mai vestic punct al Europei. Suntem mândri de Troaca 3.0 W123. Până aici s-a dovedit legenda. S-a dovedit că legenda potrivit căreia W123 este o mașină indestructibilă, în special motorizările diesel de 2, 4 și 3.0. Legenda este adevărată. W123 este adevăratul erou al acestei filmări, al acestei serii de reportaje. Troaca 3.0. Suntem Nicu și Diana la Cabo da Roca. Văd că sunt mulți curioși care vor să ajungă în cel mai vestic punct continental al Europei. Sunt multe mașini, autocare, turiști. Este și ceva autobuz local, am văzut că întoarce aici. După acel gard de piatră, în compas și... Ui! 我们好像经过了那个小房子，我听到吗？ 个板的那个。Întindem mâna, suntem în afara Europei, vorbim de Europa continentală. Plecăm de la Cabo da Roca spre Porto, 400 de kilometri aproximativ, cam 5 ore și jumătate estimează timpul de parcurs și de-abia așteptăm să testăm vestitul vin de Porto și o cupă cu un pahar de vin de Porto și Troaca 3.0. Avem în față un W123, nu știu dacă se vede. Am trecut unul pe lângă altul unde am claxonat, dar au intrat alte două mașini, s-au intercalat între noi. Sperăm să reușim să-l filmăm un pic mai de aproape. Da, am reușit, pentru că sunt alții grăbiți. Se pare că nu suntem singuri entuziaști ai acestui model de Mercedes. Sunt și alții. Am schimbat așa din vers două vorbe. Unul vorbea o engleză
mers. Mergem după el. Trebuie să-i spunem care o stop de frână pe partea dreaptă este ars. Stopul de frână funcționează doar pe partea stângă. By the way, noi tot așa la o zi, două fac verificarea dacă ne sunt funcționale toate cele stopuri de frână etc. Nu ne funcționează pe partea stângă becul de la faza lungă, asta am văzut și la markerul de la bord. Când funcționează, când nu, și tot ne-am propus să remediem problema, probabil un contact imperfect, dar când circulăm doar ziua nu prea ne-a deranjat, am circulat și noaptea. Bun, e clar, e diesel și ăsta fumă. Sunt numere vechi de Portugalia, dar omul vorbea o engleză impecabilă. Numerele de matriculare sunt modelul vechi și are și P-ul de la Portugalia aplicat pe partea dreaptă. Față de al nostru este un verde, cum să mai deschis, cum se zice? E pronunțat un pic. Mai pronunțat, dar diferit, de cealaltă nuanță oricum. Dar văd că are partea de plafon, partea superioară este de culoare albă. Este al doilea W123 pe care îl întâlnim în drumul nostru. Am mai văzut unul la Lago di Guarda de culoare albă. Acesta vedem clar că este un 300D. Este exact ceea ce avem noi, aceleași jante originale, dar nu sunt cele de tablă, sunt cele de aluminiu, foarte elegante de altfel. Afum un pic cam puternic a ulei. Este doar al doilea W123 pe care îl întâlnim în 7000 de kilometri. Să-l întâlnim în mers, în drum. L-am depășit pentru a-l putea vedea și din față. Nu știu dacă drumurile noastre mai continuă sau aici ne despărțim. Ia uite, îl lăsăm să ne depășească. Frumos! Am parcurs vreo 200 de kilometri pe tot felul de drumuri naționale, pe ceva drumuri, cum le zice, agricole la un moment dat. Ia uitați cu ce viteză rulăm, ca să nu fie discuții că W123 nu știe să meargă și tare. Am prins ceva autostradă de munte, un sector de 80 ceva de kilometri, pare fi o autostradă nou construită. Seamănă foarte mult cu autostrada Transilvania. Este o autostradă în rampă și în pantă, cu foarte multe viaducte între dealuri. O zonă așa de luros spre muntoasă, plăcută și cu temperaturi abordabile. Multă verdeață și roca, pământul are așa o culoare foarte, foarte roșiatică, culoare mai ciudată. Avem vânt lateral foarte puternic, după cum se vede pe poduri, pe viaducte. Sunt niște viaducte spectaculoase. Cu deschideri largi și înălțimi destul de mari. Pe toate colinele, în stânga, în dreapta, vedem așezări, sate. Peisajul este mult mai frumos decât a fost până acum. Spun sincer, de când am intrat în Portugalia, cam plictisitor a fost peisajul.
Vișeu. Nu ne spune dacă e Vișeu de sus sau Vișeu de jos. Da, vorba aia, și în Portugalia trebuie să fie un Vișeu. Keep in low gear. Înseamnă că avem o coborâre frumoasă. Ia uite aici în stânga, sunt viaductele pe care am venit. Rampe și pasaje. Dacă încurci unul dintre ele, ce se transformă. Ia uitați ce pod frumos! Cel de la gara Basarab. Trebuie să facem aici. Sper că a mers bine. Când nu erau GPS-uri și Google Maps, o hartă în mână, dacă cred că îți rugai moartea printr-o intersecție de rampe și 7 autostrăzi și drumuri naționale, toate care se întâlnesc în același loc. Vișeu. Cred că e Vișeu de jos după mărime, nu cel de sus, așa e? Da. Nu știu dacă știți o vorbă sau nu, când te ia Gaia, s-a terminat. E aici e ceva oraș, ia uite, Vila Nova de Gaia. Orașul se numește Gaia, aceste blocuri și un turn mare de televiziune în față, seamănă cu turnul de televiziune din Berlin, doar că e mai puțin înalt, acum îl văd în perspectivă. Mai avem 12 km până în centru, în Porto. Și am intrat în Porto, zice că mai avem până în centru 1,3 km. Deocamdată, cartiere de blocuri, clădiri industriale, nimic spectaculos. Probabil că urmează. În față, în perspectivă, vedem o columnă cu o statuie în vârf. Și aici ne-a dus GPS-ul în centru. Vom opri undeva. Vom încerca să găsim totuși în ce zonă ar fi centrul vechi. Nu cred să fie doar atât ce înseamnă Porto, pentru că e un oraș mare, trebuie să fie și cu multă istorie.
într-adevăr și câteva clădiri vechi. Nimic spectaculos până acum. Doar piatră cubică, bineînțeles foarte deformată, ceea ce îi place cel mai mult suportului nostru de motor, care este foarte afectat. Virează la stânga pe Oana Viteza, apoi folosește cercul Ovețin dreapta pentru a vira la dreapta pentru Alesada Bandera. Folosește cercul Ovețin dreapta pentru a vira la dreapta pentru Alesada Bandera, apoi virează la Aici stânga pe Oana de clădiri vechi. Asta e centrul vechi. Trebuie să fie ceva piață, în 170 de metri, este închisă, că vin și sâmbătă, e aproape 8 seara aici. Foarte mult a durat drumul de la Lisabona până la Porto, nu ne-am așteptat. Bine, am făcut și noi câteva pauze, am mâncat, am intrat la un supermarket, prețurile comparabile cu cele din România, puțin mai mari, aș putea zice, la unele produse, la altele asemănătoare, nici de cum prețuri mai mici. Virează la stânga pe Oana de Rămas, apoi destinația va fi pe partea dreaptă. Parking de taxi. Sperăm să găsim un loc de parcare pe undeva. Aici ar fi o piață acoperită, care am văzut-o și zona de centru vechi. Cam asta este. Ce remarc, nu este foarte aglomerată circulația. Așteptam la o aglomerație mult mai mare. Până găsim un loc de parcare, filmăm un pic din mișcare. În stânga și în dreapta văd o alee pietonală cu multe terase, baruri. Cred că aici am stat la un pahar de vin de Porto, nu? Da. Dacă e frumoasă zona. Da. Da, începe să fie spectaculos peisajul. Deci GPS-ul ne-a dus undeva într-un giratoriu, probabil acolo e kilometru zero al localității, nimic interesant, zero bara tot ce am văzut până acolo. Firea interzisă, ceva parcare pentru persoane cu handicap. Foarte multe locuri de parcare pentru persoane cu dizabilități. Cel puțin în vestul Europei, vă recomand să nu parcați pe asemenea locuri. Cele mai mari amenzi pe care le puteți lua, orice trăznăi ați face trafic, este să parcați pe locuri pentru persoane cu handicap. Parcare cu handicap. Ah, Și văd multe parcări moto. Aici ceva. handicap. Parcare moto, handicap. Da, săraci. Și mai în față mai ai Sperăm că aici el. Ia. nu mai e de handicapați, nu. Revenim. Deci, până la urmă nu era bun acolo locul de parcare, era pentru taxiuri,
Am mai urbecăit prin oraș. Cum am intrat într-o parcare subterană, ne-am plimbat la un nivel întreg, nu era un loc liber, dar se pare că te lasă să intri. Nu contează dacă au locuri libere sau nu. Urmăsim la nivelul -2. Dar văd mai multe mașini care caută locuri de parcare. Interesant. S-ar putea să nu găsim, să ieșim și să plătim doar parcarea, că am intrat și ne-am plimbat pe aici. Incredibil. Da, am găsit loc de parcare la -4, adică am tot coborât 4 etaje subterane și ne plimbăm lângă Teatrul Municipal undeva am parcat. Da, centrul vechi arată frumos, nu avem ce comenta. Era clar că nu avea cum să fie acolo centrul unde ne-a dus GPS-ul. Bine, mă refer ca centru vechi, probabil centru kilometru 0 acolo este. Piatră cubică foarte lucioasă, cred că la ploaie e distracție, cel puțin pe partea pe care am fost. Arată foarte frumos. Temperatura este plăcut spre răcoroasă, cam așa aș catalogau eu. Ne plimbăm puțin pe străduțe, după care vom părăsi Porto cu direcția Spania, Franța, Luxemburg, Belgia, Olanda, etc. Să vedem dacă ajungem cu troaca și până acolo și de acolo alt traseu spre România. Iată că am ajuns și în Porto cu 2 păhărele de vin Porto. Am primit și o prăjiturică. Cred că așa va fi, una cu ciocolată, una tradițională, să vedem cum va fi. Exact în buricul târgului, vorba vine în centrul orașului. Pe aceste 2 păhărele de vin și dulciurile astea am plătit 9 euro. Nu nici mult, nici prea puțin. Pentru troaca 3.0. Noroc. Plecăm din Porto. Direcția este San Sebastian, la ieșire din Spania spre Franța. Vom conduce în noapte cât vom rezista. Vom avea o noapte albă cu foarte mult condus, poate vom face o pauză de oră, 2 și iarăși vom conduce, pentru că altfel nu avem nicio altă variantă să ne încadrăm în timp. Și Porto, la cum puteți vedea în imagini, mi-a lăsat o impresie bună. Da, găsim șoferi exact ca la noi, cu tobe sparte, cu impresii plini și pe aici în Spania și în Portugalia. N-am văzut în Elveția pe nimeni cu țeavă spartă și cu șmecherii de astea. Este 0,33 pe ora Portugaliei. În Spania îmi face impresia că ei nu mai sunt pe ora de vară, deci la ei atunci trebuie să fie 1,32. Și tocmai intrăm în Spania. Continuă încă 204 km. Ei, bun. Gata, Portugalia. Viva Spania! Luăm în Spania deja de aproximativ 100 de kilometri. De cum intri în Spania se simte diferența, calitatea asfaltului este mult mai slabă decât în Portugalia, în special banda din dreapta. Vă spun că am rulat mai mult pe banda din stânga. Un singur tir am depășit în 100 de kilometri. Din sensul opus mai sunt autoturisme, mașini care vin. Și pe noi nu ne-a depășit absolut nimeni și am depășit doar un singur tir. Am oprit la o benzinărie aici, Repsol, zic să alimentez. Opa, pe când ridic pistolul, se aude un strigăt în ceva difuzor acolo, n-am înțeles nimic, a sunat ca anunțurile din gară pe vremuri.
vrem să merg la benzinărie. Era blindată femeia înăuntru, ca la schimb valutar cu ușiță de aia de servire, pui banul și ăsta. În toată Spania trebuie pe timpul nopții să plătești înainte cât alimentezi. Păi zic, nu știu, doamnă, vreau să pun, dacă vreau să pun plinul, de câți bani vă dau? Câți bani îmi dați, atâta puneți. Dacă nu încape, o ridica din numeri. Da, și bine, și benzinerie Repsol și cam mai scump aici la Repsol, 1,56 sau cât. Așa că am alimentat de 20 de euro și poate găsim totuși o benzinărie deschisă. Deci nu poți cumpăra nimic decât la gemuleț, nu poți folosi o toaletă noaptea în Spania și trebuie să plătești înainte cât alimentezi. Deci ca să înțelegeți care sunt problemele din vestul Europei, în estul Europei e lux. Aici sunt probleme foarte mari, cu hoția, cu hoți, cu furturi, cu spargeri, cu furi de mașini, cu tâlhării. Și exact cum vedeți în filmele alea americane, asta se petrece în vestul Europei. Să te ferească Sfântul, să te atace imigranți veniți de pe alte continente, pentru că ei au drepturi. Tu poți să mori cu dreptatea în mână. A pățit și șoferul român, repet, povestea, i-a dat la un hoț o palmă și s-a trezit că el e condamnat și hoțul n-a pățit nimic, are drepturi. Ăsta e vestul Europei, un fel de Titanic care se scufundă cu doamna von der Leyen în frunte. Bună dimineața, mai avem încă vreo aproape 300 de kilometri de Spania. Ia uitați, vă rog, cu ce viteză rulăm noi pe autostradă, ca să nu spuneți că W123 nu e o mașină care să ducă. Am ținut 130, către 140, dar viteza maximă 120 și nu vreau trec de 130 când am timp de amenzi. Vom aborda următorul traseu, San Sebastian, de acolo vom ieși în Franța către Bordeaux, prin sudul Parisului. Încă nu știu dacă vom intra în Paris sau nu. Undeva în Franța ne vom întâlni cu doi prieteni foarte buni de-ai noștri din Olanda, care vin cu un Porsche doar să ne întâmpine pe noi. Deci au plecat din Olanda și undeva prin Franța, mijlocul Franței, ar trebui să ne întâlnim astăzi. Încă nu știm dacă vom intra sau nu în Paris, că dacă intrăm în Paris, cred că s-a terminat, durează enorm de mult. Să vedem ce vor spune și ei și punem împreună planurile la cale. Am condus pe parcursul nopții, am mai și dormit, am mai și condus, iar am dormit, iar am condus și tot așa. Am mâncat un breakfast, da? Un mic dejun la o benzinărie pe autostradă. Cam aceleași meniuri le găsiți peste tot. Menios combinadas, sau cum le spui, combinados, combinadas. Ou, ușuncă, bacon. Eu am luat ceva cu cârnați de data aceasta, nu era tare strălucit cârnați, era cam fad la gust. Sălățică. Salată, ceva salată de cartofi, se face la noi salata orientală, dacă știți în ce zona țării se face. Și am băut o apă, o cafea. A costat 22 sau 23 de euro, ceva de genul. Și chiar prețurile pe autostradă sunt excelente. Cantitățile sunt mari, ați văzut în filmarea de alaltă ieri sau de când am mai mâncat pe autostradă. Mai filmam ceva interesant pe parcurs, dar pe autostradă plictiseală. Nu mai este atât de liberă autostrada precum a fost azi noapte. Să vii sute de kilometri, am depășit un singur tir și cred că o singură mașină ne-a depășit la un moment dat, atât a fost tot. Am fost cam obosit, am tras pe dreapta un pic și am dormit. Pare rău că vorba aia am fost obosiți, că aș fi preferat să conducem toată noaptea, că era excelent. Surprinzător, aici este ora 10 și 10 dimineața, afară este frig. Deci, da, acum ați auzit frig, adică suflă un vânt rece și în mânecă scurtă nu prea stai afară decât câteva minute. Probabil se va încălzi mai târziu, cer parțial noros, nu dă semne de ploaie,
dar rămâne să vedem ce ne așteaptă. Vedem ceva diferit. Apar Montania, apar niște munți. Vreau să vă spun că pe multe panouri electronice era desenat un elicopter și scria că supravegherea video cu radar este pentru siguranța ta. Deci asta e ironie maximă. Te amendăm ca să fii tu în siguranță, corect? Și am prins și un elicopter care survola deasupra autostrăzii. Și practic pe direcția lui de mers am putut intui curbele pe care le ia autostrada după zonele la care noi nu aveam vizibilitate deloc. Da, frumoasă ironie, te amendăm pentru siguranța ta. Nu cred că e cazul nostru să fim amendați. Ne bucurăm că s-a schimbat peisajul și mai vedem și un Montania. Se împart în două, în stânga avem San Sebastian, Francia, dreapta Bilbao și Zaragoza și nu știu ce. Vreau să vă spun că am intrat în țara Bașcilor, Leon și Castilia. Deci iarăși doresc independență față de Spania, ei nu sunt spanioli, este ca și dincolo catalanii. Aici ai cu bașcii, aceleași probleme din anii 90 cu terorism și nici acum situația nu este foarte roză. Cel mai probabil, la fel cum au fost atunci opriți de acel control militar, și aici sunt șanse să vedem foarte multe forțe de poliție, de armată, înarmate până în dinți. Posibil să prindem filtre, dar noi nu cărăm arme sau alte cele, nu avem treabă bașcii cu catalanii, cu spaniolii. Noi ne vedem de drum cu troaca noastră și de-abia așteptăm să ajungem la Bordeaux. Ce poate fi mai frumos? Muzică bună, peisaj montan, companie bună, Nicu, Diana și troaca 3.0. Aici în dreapta se iese spre Pamplona. Din păcate nu avem timp, suntem foarte în urmă. Am fi vrut să intrăm, să vedem unde tot felul de, nu știu, că nu le pot zice imbecili, tot felul de ciudat să duc să stea să fie călcați de tauri în picioare. Cred că știți scenele de la televizor, de pe internet, când se duc acolo și dau drumul la tauri prin localitate și oamenii se înghesuie să alerge și hârie taurii cu cârpe roșii și nu știu ce, și de fiecare dată sunt foarte mulți răniți și chiar și morți. Interesantă distracție.
poate ar fi mai bine să stea în fața trenului pe calea ferată ca să fie sigur de o chestie, nu? Brutal. Da, urmează San Sebastian și după aceea Bordeaux. Apropiindu-ne de San Sebastian, începe și coborârea abruptă către, vorba aia, la nivelul mării, la nivelul oceanului, cota zero. Autostrada devine un pic ciudată în sensul că avem o coborâre continuă cu o declivitate de 6-8%, ceea ce este foarte mult pentru autostradă. Foarte multe intersecții, pasaje, banda de urgență este foarte îngustă spre deloc, limită maximă 100 km la oră, iar pentru mașinile mari, tot ce e peste 7,5, maxim 80, obligatoriu să utilizeze frâna de motor. Peisajul este însă interesant și pot să zic că sunt puținele dăți când o autostradă este antrenantă în condus și nu este plictisitoare, cum este cazul aici. Trebuie să fii atent, curbe pronunțate, tunel, intersecții, declivități. Minunat! Suntem aici pe lângă San Sebastian, în țara Bașcilor. Nu știu, n-are nicio logică. O tablă cu 80 te arată cu roșu la 70 și fine. Cam multă verdeață, peisaj montan, de arătat arată bine, curat și o limbă pe care nu reușim să o înțelegem nici cum. Seamănă așa mult cu irlandeza, dacă ar fi irlandeza aia veche, scoțiana, albaneza, după grupajele de litere, dacă ar fi să le iau în calcul. Zona interesantă. Cam atât pot să vă spun. Mai avem 1 kilometru până intrăm în Franția, sau cum scrie acolo. Ia uitați-vă, în stânga este un râu și dincolo de râu este Franța. Acest râu separă Spania de Franța. Acum văd aici, noi în aproximativ 800 de metri vom traversa acest râu, așa că mai avem aici Behobia, cum să fie pronunțând în bască. Și în dulcele stil clasic să nu ne trezim cu amendă, exact cum am pățit la ieșire din Montenegro, mai aveam sub 1 kilometru. Și am redus la 50, 40, 10, 2 km la oră, 1 km la oră. Așa să știi că pleci din Spania și nu de oriunde, ci din țara Bașcilor. Vorba aia în limba română, bască, înseamnă altceva decât limba bască. Așa. Aici trebuie să urmăm această ieșire. Haideți, tanti Bașce, treceți, vă rog. Voi la trecere cu voi, nu așa? Să facem și educație rutieră cu Bașce ăștia un pic. Și acum intrăm în La Purgie. Este control de filtru de poliție la intrare în Franța. Suntem în Franția Orsac, cum zice maghiarul. 50 în localitate, 80 în afară, doar să ne aducem aminte că doar am mai fost în Franța. Și 130 pe autostradă. Soyez le bienvenus en France. Ui, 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 ui. Vorba vecinului meu care, dacă întreb că știe franceză, așa răspunde, ui, ui. Deja se schimbă peisajul, interesant. De la clădiri reci cu cărămidă, la culori deschise, balcoane, culori
vii. Interesant. Da, dați seama, trece un râuleț mai mic decât Iza și prețurile se dublează. Cred că benzinăriile din zona asta toate sunt faliment. Nu cred să vândă, în condițiile în care noi acum am alimentat de 10 minute decât să fie, cu 1,35 €, Da. da? Cât e aia? 6 lei 50, 6 lei 70 pe acolo, litru. Aici e peste 9 lei litru sau bate spre 9 lei. Mă gândesc că toți de aici doar trec podulețul ăla și alimentează și vin înapoi acasă, că nu sunt nebun să alimenteze cu 2 lei mai scump per litru. Bun, plinul e făcut. Până în Bordeaux mai avem 2,7 km, estimează 3 ore 38. Revin pe drumuri fără plată. Măcar așa mai vedem câte o localitate, mai putem umfla și un radar mai ușor. Dacă nu plătești autostrada, plătești amenda și tot acolo statul francez te taxează. Ministerul Finanțelor și biserica în orice țară sunt cele mai puternice afaceri, niciodată nu merg în pierdere. Și am intrat în ceva orășel micuț. Cam așa arată primăria. Interesant. Ce o fi aici, Casa de Cultură, Căminul Cultural de la sat. Și mergem înapoi la drumul principal, unde viteza maximă de rulare este și chiar și 50 de km la oră. Pe aici era 20. Nu, deci nu 30. 20 de km la oră. Era ceva monumental. Franța este campion, împreună cu Elveția, sunt campioane la lentoare în viteze maxime admise pe drumurile publice, dar fruntașe la radare ascunse prin copaci, prin coșuri de gunoi, pe oriunde ori fi ele. Și am ajuns și în zona malului oceanului, stațiuni turistice, palmieri, aici avem mai multă verdeață. Oceanul este în stânga noastră, nu se mai vede. Foarte puțin am reușit să vedem din el de la drumul principal. Și acum vom intra un pic în interiorul continentului, cu direcția Bordeaux. Tot ce este amenajat aici este foarte frumos. Doar limitele de viteză și în afara localității, tot 50 de km la oră. Național, copaci pe margine, răcoare, frumos. Românii i-au tăiat. Să fie soare, să nu curge copaci. Mai avem vreo 125 de km până la Bordeaux. Văd că Google Maps ne-a băgat pe un sector de vreo 60 de km pe autostradă. Știe el ceva ieșire pe unde nu se plătește acest sector. Franța și Italia sunt campioane la costuri pe kilometru la autostradă. Practic, un drept al fiecărui cetățean de a călători este restricționat prin două moduri. 1. Pe autostradă costă enorm de mult per kilometru. Pe drumuri naționale limite de 30, de 50 radare. Deci practic nu ai nicio variantă prin care să zici că chiar ești liber și poți să călătorești în Europa aceasta. Taxele din Italia și Franța sunt cele mai mari și nejustificat de ridicate. Mai avem 5-6 minute până în centrul Bordeaux. Ceva comună să duc. Arată franțuzesc, atât pot zice. Tot felul de șicane făcute pe drum ca să te oblige să mergi cu 30, ba o curești prin stânga, ba prin dreapta. Peste 200 de metri, virează la stânga pe rue François de Solms. Cedele pasaj. Am văzut.
Bordeauxului. Să vedem ce ne așteaptă. Unde putem găsi un loc de parcare. La semafor, virează la Avem un mic păhărel de vin la cel penal. de Bordeaux în Bordeaux, în cinstea noastră și a Troacei 3.0. Și mergem mai departe spre nord, direcția către Paris, și să vedem unde vom reuși să ne întâlnim cu prietenii noștri din Olanda. Vom lua o cazare împreună și vom depăna amintiri de când am fost și noi în Olanda, de câte ori au fost ei în România. Amintiri frumoase, nicio amintire neplăcută. El va veni cu un Porsche destul de nou, noi cu troaca destul de veche. Completăm. Se vor înțelege de minune, nu se vor certa. Porșulețul cu trocuța. Ce s-ar face Europa fără livratorii din Pakistan? Cine ar mai duce mâncare acasă? Arată bine orașul. Și interesant de clădirea așa, ca dintr-o... Sunt clădiri pe colț. Nu știu cum o fi camera chiar dinspre colț, ce formă sau ce utilitate o fi având. Plin de restaurante, străduțe. Care se duc în absolut toate direcțiile. Azi e duminică, lumea liberă. Este ora 18 fără 5. Batem și noi pe străduțe la întâmplare. Nu neapărat în a găsi un loc de parcare în fine, ci de a explora și orașul, pentru că timpul este scurt, pe jos nu prea vom avea timp. Am găsit până la urmă parcare în centrul orașului, subterană, dar am coborât până în fundul pământului. O să facem o filmare când ieșim, că n-am fost inspirat să filmăm la coborâre. E ceva departe lung. Deci noi am găsit loc de parcare la -1. -7. Suntem în centrul Bordeaux, am oprit la o braserie care este foarte frumoasă în interior. Bem un pahar de vin de Bordeaux, unul roșu și unul alb, să nu se certe, pentru noi, pentru voi și pentru Troaca 3.0. Deci asta înseamnă nivelul -1. Și, atenție, este până la -7. Uitați-vă voi cât vom urca aici. Nu vă grăbiți. Aici doar suntem la nivelul 0. Un pic cu recunoașterea numărului de matriculare. Că nici nu se vede de... Mai un pic că nu vreau să lovesc mașina. Uai, ce-mi plac mie spațiile astea.
pleca mașinile pe aici. Aici ar trebui să fie școala de șoferi, nu vă supărați că vă zic. Obligatoară, dreapta, obligatoriu la dreapta. Aha, oriunde numai să ne vedem ieșiți de aici. Și am fost la -1 și este până la -7. Ne-am uitat. Am de urcat de la -1 extraordinar. Bagă-te că dacă poți. De la -1 am urcat cu liftul. Ce durează atâta? Ne-am uitat în jos, de coborât am coborât la -1, cred că vreo 3 rânduri de trepte și ne-am uitat în jos pe puțul scărilor. Ne-am îngrozit. Atâta pot să vă zic. Deci cât era de coborât până în fundul pământului. Este mai afund decât un bloc cu 10 etaje. -7. Noi am avut două șicane, da? De la -1 la 0 și de la 0 la ieșire. De la -7 până la ieșire, cred că aveți toate șansele să zgâriați mașina. Aici trebuie să dea școala de șoferi, examenul nu în altă parte. Părăsim Bordeaux, mergem spre Orléans. Pentru unii poate New Orleans vă spune mai mult. Francezi plecați din Orléans au fondat orașul din SUA, care astăzi se numește New Orleans. La New Orleans, în America, există o foarte importantă comunitate franceză, de aceea este și muzică jazz și muzică clasică și absolut tot ce vă închipuiți. Vom mai filma spre traseu, în aproximativ 5 ore ar trebui să ajungem la Orléans și să ne cazăm, va fi în jur de 11-12 noaptea când ajungem. Astăzi am parcurs peste 1000 de kilometri din Porto până aici. În jur de 1980 ceva îmi dădea pe GPS, dar cu ce ocoluri am mai făcut, e peste 1000 de kilometri ce am făcut astăzi. Foarte mult centru vechi sau oraș vechi, cum vreți să-l numim, în Bordeaux. Biserici tipic franțuzești catolice, arhitectură tipic franceză. Totul este franțuzesc la acest oraș, inclusiv vinul. Ne chinuim pe tot felul de străduțe, ne poartă Google Maps-ul, sper că vine. Am setat drum cu autostradă, cu plată, pentru că altfel nu ajungeam, cred că dimineața la Orléans. Iată că ieșim la ceva bulevard mai mare și probabil de aici va fi mai ușor. Am ieșit din Bordeaux, am intrat pe autostradă. Ia uitați-vă la câți kilometri trebuie să facem prima manevră. 447 de kilometri. Și în total avem 454. Da. Și teoretic în 4 ore zice că ar trebui să ajungem. Vom opri într-o benzinărie, oricum atâția kilometri, mai avem jumătate de rezervor, nu are cum să țină, va trebui să alimentăm la prețurile de autostradă care depășesc 10 lei pe litru, asta este. Și vom și mânca ceva și vom merge în continuare către Orléans. Pod în arcadă, rampă respectiv pantă. Aici avem cazarea, dacă ne răzgândim.
aibă parcare cu 7 etaje subterane. Atâta pot să zic, bine că am prins loc de parcare la -1. Când coborât până la -7 nu era exclus. În 7 repetări ale manevrelor să nu atingem un perete. Mașina totuși este voluminoasă. Aici zici că sunt făcute pentru mașini de astea cu 2 uși. Ca cum e mașina Dianei, Renault de 1.2. Micuță, compactă, da, în cape. Mașinile mai mari, în categoria E-clasului, A6 sau altceva, nu prea în cap. Am intrat în regiunea Cognac, tot de Bordeaux, ține. Aici s-a născut acea băutură faimoasă numită Cognac. Da? Ia uitați-vă la următorul indicator. Aici este ieșirea la Cognac. Cognac este și marcă registrată, nu poți numi Cognac orice băutură spiritoasă, ci doar cele care au proveniență din această zonă. Acum, orice băutură la pe de sticlă, vodcă dublu rafinat, cu apă și un pic de zahăr ars, scrie pe ea Cognac. Ăla nu-i Cognac. Prețul la carburant pe autostradă. Motorina cea mai ieftină 1,814. O găsiți și cu 1,70 peste tot de la autostradă, atâta costă. 9 lei și aproape 9 lei 50. 9 lei 50 litru, nu lei românești, vorbim astăzi. Incredibil. Am alimentat doar vreo 20 de litri am pus, nouă, la prețul ăsta să găsim altă benzinărie de aici. Ce-am gândit, ca să mă exprim elegant, și am trecut pe sub un pasaj, adică printr-un pasaj pe sub autostradă, și era un Burger King acolo. Și am mâncat la Burger King, nu prea, și față de Spania, unde ai de ales între meniuri, varietate, ce ți le faci atunci pe loc, excelent. Aici Burger King, KFC, McDonald's și ceva patiserii de astea oposite cu niște sandwich-uri, dacă eventual ți le încălzești, atâta tot. Deci slabă varietate la mâncat pe autostradă la servicii, prețurile mai mari, iar la Burger King, ce să alegem? Alegem Maître de Chef de France. Deci specialitatea bucătarului francez de la Burger King, care n-a fost rău. A avut un sos de piper, într-adevăr sos de piper, că îl simțeai până în creier, dar era foarte bun. Diana, tu ce ai avut? Raze
numerar și cu cardul. Pregătim cardul. Sper să închidă și bariera asta. Nu. Nu știu dacă pierde etichetă ce se întâmplă. Ai. 34? 60, a? Da. Mă, e mai puțin de 50 de euro cât ai estimat tu. Da. Cerepinul, bineînțeles. Nu, și unde să trec pinul? Franceză. Incredibil. Cere introducerea pinului, dar nu există tastatură, nu există nimic unde poți să introduci pinul. Cred că am cuplat cu celălalt, cu telefonul. Cred că se putea și numerar. Sper să nu fi luat și de pe ăsta. Nici cam 200 de kilometri de autostradă. 34 de euro și 60 de cenți. Ai. Mai tu ai zis că te aștepți undeva cam pe la 50 de euro. Da, mai avem încă aproape 200 de kilometri. Deci va mai fi o plată. Încă una? Cel puțin, adică e prima plată. Cum nu e una pentru toată și gata? Păi nu-i pentru toată. Până de unde am intrat, de la barieră și până aici la ieșire. Și va fi o altă intrare, probabil de unde vom lua alt tichet și altă ieșire. de euro și 60 de cenți. Am apropiat cardul. Introduceți pinul. Nu e să-l introduci. Nici o tastatură, nu e nimic. Minunat. Următorul segment. Au fost vreo, să fie poate 15-20 de kilometri de intersecție de autostrăzi, era fără taxe, că ar fi fost un haos, că ar fi taxat și pe alea. Aici apăsăm pe buton. Și emis un tichet. Atâta de tare suflă vântul afară că dacă mi-l sufla din mână nu știu ce făceam. Nu știu ce se întâmplă dacă pierzi acest tichet, cine știe ce sumă mare plătești. Și când vom ieși de pe autostradă sau va fi finalul secțiunii de autostradă cu plată, alți bani, altă distracție. Bine am intuit că pentru 400 de km de autostradă vom plăti cam 50 de euro, cred că va fi și mai mult. Deci cam așa arată autostrada cu plată, venind cu 20 și ceva de kilometri, cred că am făcut de când am intrat pe al doilea sector cu plată. Am depășit 2 sau 3 tiruri și n-am văzut nicio mașină mică, ceea ce înseamnă că noaptea este înainte de 12, noaptea mai sunt 15 minute. Lumea preferă să meargă pe drumurile naționale, că diferența de timp este mult mai redusă, pentru că nu este trafic nici acolo și
toate sunt automate, deci nu ai un om, n-ai nici măcar o găleată cu un burete sau cu ceva să poți să ștergi parbrizul, nimic. Și McDonald's-uri, Burger King-uri, KFC-uri, etc. Atât. No, e groaznic. Da, ieșim să vedem cât avem de plată. Da. Ajungem. Deci o bordură de beton. Nu pot să ajungem la porcăria asta. $15-20. Ia uite, puțin peste 50 de euro. Exact cum am intuit. Ia să vedem poate cum a funcționat cablul. Nu ți scanează? Nu vrea să audă. Doar cu cardul băgat, posibil că sunt prea multe plăți contactless și de să nu filmezi nici la anterioara. Foarte frumos. 36, nu știu ce, cu 15, vreo 52 de euro acolo. Câteva remarci legate de autostradă. Peste 200 de metri, continuă pe de 2270 și Minusuri. Taxa care este incredibil de mare, deci pentru 400, sub 400 de km de autostradă am folosit în total. Ne-am achitat peste 50 ceva de euro. Iar alt minus este foarte prost spre deloc iluminată. Deci nici la intersecții, intrări, ieșiri de pe autostradă nu este iluminat absolut deloc. Sau și acolo unde este iluminat, este un singur stâlp sau doi cu iluminare publică, exact în punctul în care se intră sau se iese. Nu se vede nimic. Dacă ieșirea este mai dreaptă, e curbă foarte pronunțată, absolut nimic. Deci mare atenție la aceste aspecte. Am văzut ultima ieșire chiar înainte să plătim, am schimbat autostrăzile și aici am plătit. Era o curbă așa la o rampă ce întorcea 180 de grade cel puțin și erau niște popici de plastic, de cauciuc între benzile de circulație, popici care au fost dărâmați de către altă mașină complet. Probabil nu i-a văzut, adică nu cred că a fost vina șoferului, pentru că și noi când am întors mașina pe acea rampă care nu se arăta atât de întoarsă spre 180 de grade brusc, am călcat cu roata pe urmele vechilor popici. Deci dacă erau popici acolo, posibil că îi vedeam sau dacă nu îi vedeam, îi luam și noi și dărâmam.